Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În acest clip vom vedea cum se distribuie puterea în rezistoare, legate în serie sau în paralel. Voi arăta pe scurt puțină teorie esențială, iar apoi voi trece la demonstrații practice. Pentru că, după cum știm, practica fără teorie nu se poate. Pentru început, să prezentăm formulele pentru calculul puterii în curent continuu. Prima formulă, considerată de mine cea mai importantă, puterea este egală cu tensiunea electrică ori intensitatea curentului electric. Iar celelalte două formule sunt derivate din aceasta și le folosim atunci când nu cunoaștem toate mărimile. A doua formulă, puterea este egală cu intensitatea la pătrat înmulțită cu rezistența electrică. Iar a treia formulă, puterea este egală cu tensiunea electrică la pătrat împărțită la rezistența electrică. Cred că din cele două de mai jos, a treia este cea mai utilizată. Să trecem la puțină teorie despre cum se distribuie puterea în rezistoare legate în serie sau paralel. În cazul rezistoarelor legate în serie, trece același curent, iar tensiunea se distribuie în funcție de valoarea fiecarei rezistențe. Dacă rezistența este mai mare, căderea de tensiune pe ea va fi mai mare. Dacă rezistența este mai mică, acea cădere de tensiune va fi mai mică. Concluzia este, în serie, puterea este proporțională cu rezistența. Rezistorul cu valoare mai mare disipă mai multă putere. În cazul rezistoarelor legate în paralel, tensiunea este aceeași pe fiecare rezistor, iar curentul va trece prin fiecare rezistor în funcție de valoarea rezistenței. Dacă rezistența e mai mică, acel curent va fi mai mare. Dacă rezistența e mai mare, acel curent va fi mai mic. Concluzia este, în paralel, puterea este invers proporțională cu rezistența. Rezistorul cu valoare mai mică disipă mai multă putere. Să începem primele demonstrații practice cu legarea rezistoarelor în serie. Două rezistoare de aceeași valoare, de aproximativ 30 de ohm fiecare rezistor, da? Primul și al doilea. Aproximativ 30 ohmi. Am legat rezistoarele în serie, la fel ca în schemă, ambele alimentate la aproximativ 10 volți. Pentru că sunt legate în serie, prin ele trece același curent de 0,166 A, adică 166 mA, iar tensiunea se distribuie în funcție de valoarea fiecărui rezistor. În cazul acesta, având de 30 ohm la ambele, tensiunea va fi aceeași, de 5 volți pe primul rezistor și 5 volți pe al doilea rezistor. Am notat măsurătorile, tensiunea de alimentare pe cele două rezistoare de 10 volți, pe fiecare rezistor 5 volți și pentru că rezistoarele sunt legate în serie, avem același curent de 0,166 A, așa că putem calcula puterea folosind formula de care vă spuneam la început. Puterea este egală cu tensiunea ori intensitatea curentului electric. Primul calcul, pentru rezistorul R1, am notat P1, este egal cu 5 volți, ori 0,166 A, este egal cu 0,83 W. Iar al doilea rezistor, același calcul, 5 volți ori 0,166 A, egal cu 0,83 W. Bineînțeles, puterea maximă de disipare termică pe ambele rezistoare, conform sursei mele de laborator, afișajului sursei mele de laborator, de 1,66 W. Practic adunăm puterea disipată pe fiecare rezistor și ne dă valoarea de pe wattmetrul sursei mele de laborator. Să continuăm cu a doua demonstrație, tot cu legarea rezistoarelor în serie, numai că de data aceasta cu valori diferite ale rezistoarelor. Primul rezistor de aproximativ 33 de ohmi, iar al doilea rezistor de aproximativ, hai să spunem, 81 de ohmi. Am alimentat ambele rezistoare la 15 volți cu aproximație. Pentru că rezistoarele sunt în serie, prin ele trece același curent de 131 mA și pentru că valorile rezistoarelor sunt diferite, căderea de tensiune pe fiecare rezistor va fi diferită. Primul de 4,27 volți, al doilea de 10,73 volți. Iar acum, știind valorile respective, putem calcula cum se distribuie puterea pe fiecare rezistor în parte, în cazul legărilor în serie, când avem valori diferite, de 33 de ohm primul rezistor, al doilea 81 de ohm. Bineînțeles, folosim formula aceasta de care vă spuneam la început.
În cazul primului rezistor, pe 1, puterea pe rezistorul R1 este egală cu 4,27 V, tensiunea măsurată pe rezistor, înmulțită cu acel curent care trece prin rezistor, fiind același cu R2, de 0,131 A și ne dă 0,559 W. Al doilea rezistor, pentru că valoarea în ohm e mai mare, avem căderea de tensiune mai mare, de 10,73 V, înmulțită cu 0,131 A, fiind același curent, deoarece sunt în serie rezistoarele, și ne dă o putere de 1,405 W. Și dacă ne uităm pe wattmetrul sursei mele de laborator, se observă că puterea totală este cam aceeași cu suma puterilor celor două rezistoare. Mă rog, e puțin mai jos puterea pentru că ampermetrul sursei mele de laborator măsor puțin pe minus. Următoarea demonstrație practică în care legăm două rezistoare în paralel de aceeași valoare. Hai să măsurăm rezistoarele. Aproximativ 30 de ohmi. Primul rezistor, al doilea rezistor, aproximativ 30 de ohmi. Am alimentat rezistoarele la aproximativ 6,04 V. Fiind în paralel pe ambele rezistoare vom avea aceeași cădere de tensiune. Aproximativ, avem și o mică rezistență prin acest mic breadboard. Să măsurăm curentul prin primul rezistor de sus, de aproximativ 201 mA, și fiind de aceeași valoare și prin rezistorul de jos va trece același curent, de 201 mA. Mă refer valoare în ohmi. Acum că am măsurat valorile, tensiunea pe ambele rezistoare și curentul prin fiecare rezistor, putem calcula cum se distribuie puterea prin fiecare rezistor în parte. Primul rezistor, avem tensiunea pe el de 6,04, fiind în paralel practic e aceeași tensiune cu rezistorul de jos. Curentul prin rezistor de 0,201 A și ne dă o putere de 1,21 de W. Rezistorul 2 exact la fel. Asta pentru că valoarea rezistorului în ohmi este aceeași cu rezistorul de sus. Și puterea totală disipată pe ambele rezistoare, conform wattmetrului sursei mele de laborator, de 2,42 de W, rezultând din adunarea disipării termice pe fiecare rezistor în parte, de 1,21 de W. Și ultima demonstrație practică în care vom lega două rezistoare în paralel de valori diferite. Primul rezistor de aproximativ 33 de ohmi, al doilea rezistor de aproximativ, hai să spunem, 81 de ohmi. Am alimentat rezistoarele la 8 V, fiind în paralel pe ambele avem 8 V, sunt legate în paralel. Curentul prin rezistorul de sus este de aproximativ 246 mA, iar prin rezistorul de jos de 98 mA. Să calculăm cum se distribuie puterea prin fiecare rezistor la legarea în paralel. Primul rezistor, R1, puterea prin el este egală cu 8, căderea de tensiune pe el, înmulțită cu acel curent ce trece prin el, de 0,246 A, și ne dă puterea de 1,968 W. În cazul rezistorului R2, tensiunea aceeași de 8 V, înmulțită cu 0,098 A și ne dă o putere de 0,784 W. Iar wattmetrul sursei mele de laborator afișează puterea consumată de ambele rezistoare, fiind destul de asemănătoare cu suma celor două puteri ce se distribuie prin fiecare rezistor în parte. Și cam acestea au fost măsurătorile, demonstrațiile practice și calculele în privința a cum se distribuie puterea în rezistoare legate în serie sau în paralel. Concluzia este: în serie, puterea este proporțională cu rezistența, rezistorul cu valoare mai mare disipă mai multă putere, iar în situația în care rezistoarele sunt legate în paralel, puterea este invers proporțională cu rezistența. Rezistorul cu valoare mai mică disipă mai multă putere. Cam mai se termină clipul de astăzi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!